Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând, cu drag, doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Iar cei care doriți o ședință cu mine, mă găsiți doar pe site-ul meu oficial, cristinazurba.com. Aveți link în primul comentariu și în descrierea videoclipului. Doar acolo, în altă parte nu. Bun, se pare că a început citirea pentru tine. Avem așa, 2 de cupe, 7 de spade, valetul de cupe. Uite, poate să fie aici și o persoană care minte într-o relație sau poate să fie și un moment în care tu te simți dezamăgit, te simți trădat, da, într-o relație anume. Poate să însemne și cineva care trage de timp sau cineva care încearcă să abordeze lucrurile într-un mod diplomat. Iar apoi avem valetul de cupe, care fie vine cu o invitație, cu o șansă pe care vrei să o oferi acestei relații. Valetul de cupe poate să însemne și o invitație pe care o primești, dar și un moment în care, uite, parcă vrei să abordezi lucrurile cu mai multă seriozitate. Pentru tine avem regele de spade, da? Regele de spade, uite, poate să însemne și o legătură pe care o ai cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar tot regele de spade poate să însemne și faptul că ai în jurul tău o persoană vicleană. Este o persoană care își urmărește interesul, are niște strategii în minte foarte bine puse la punct. Hai să vedem ce e cu acest rege de spade. Uite, e energia unui bărbat, da, din viața ta. Dacă ești bărbat, uite, poate te afli într-un moment în care îți calculezi foarte bine fiecare mișcare, ești foarte rațional, ești foarte sigur pe tine. Dar dacă ești femeie, poate ai legătură cu un asemenea om. Mai vreau o carte. Și avem casa. Poate să fie cineva care luptă aici pentru stabilitatea sa. În alte cazuri văd o veste de la o persoană care fie lucrează într-o instituție, fie este o persoană care poartă uniformă, poate este o persoană care se ocupă de partea aceasta de strategii. Și avem un cadou. Cadou și gelozie. Cadou și gelozie. Poate este o persoană geloasă sau e ca și cum tu aștepți un răspuns de la o persoană și persoana aceasta îți întoarce răspunsul cu o altă întrebare. Da? Poate e ceva legat de un drum. Pentru casa ta avem roata destinului, deci te afli într-un moment de schimbare. E ca și cum vrei să-ți schimbi casa, vrei să faci o schimbare în casa ta, în familia ta. Mai poate să însemne și o perioadă norocoasă pentru tine, din multe puncte de vedere. Hai să vedem roata destinului. Se întoarce roata, mai poate să fie. Uite, este o schimbare pe care tu ți-o dorești foarte, foarte mult. De asemenea, mai poate să însemne și o perioadă în care ești gata să faci schimbări în casa ta, în sufletul tău, în viața ta personală, tocmai pentru a-ți găsi împlinirea. Mai vreau o carte. Și avem o ceartă. Poate să fie și un moment în care ești gata să lupți aici pentru ceea ce îți place ție, pentru dorința ta. Da? Însă văd aici clar și o discuție în contradictoriu. Mai poate să fie și că într-un moment de furie, într-un moment de nervi, te gândești să faci o schimbare. Și are legătură cu un sfârșit. În curând avem temperanța, o legătură cu zodia Săgetător.
Poate să fie și faptul că în curând intri în contact cu o persoană care te poate ghida, te poate ajuta. Pentru unii văd și un răspuns legat de zona medicală, dar pentru alții poate să însemne și pace, împăcare, deci cineva care vrea să reia legătura cu tine, sau poate să însemne și o persoană aici care amână ceva, da? Totuși în viitor simt această energie de pace, de împăcare, de echilibru. Hai să vedem despre ce e vorba în viitor. Inamicul și boala, da? Deci în viitor, uite, poate să fie cineva aici care amână un anumit lucru sau poate să însemne și o veste pe care o primești în legătură cu o problemă. O persoană aici care, uite, îți dă o veste extraordinar de bună, care fie ține și de bani, și de dragoste, și de încredere. E o bucurie neașteptată, dar care, repet, simt eu aici că are legătură și cu o problemă a cuiva. Fie este o problemă de sănătate, fie este o problemă de altă natură. Și uite, avem cartea falsității. Da? Deci poate să fie o persoană falsă aici. Mai vreau o carte. Și avem supărare. Poate e cineva care amână un răspuns sau cineva care își calculează foarte bine cuvintele. În viitor avem 10 de bâte. Poate să fie aici și o perioadă ceva mai aglomerată pentru tine, în care ai multe responsabilități, ai multe lucruri de dus în spate. Tot 10 de bâte poate să reprezinte în viitor și faptul că intri în contact cu cineva care are foarte multe lucruri pe spatele său. Dar mai simt eu că e ca și cum ești pe ultima 100 de metri, da? Ești aproape de finalizarea unui proiect, unei situații. Și avem relație. Și ghinion, da? Sau supărare. Da, pentru unii poate să însemne și o discuție în contradictoriu, poate cu partenerul, sau o discuție ciudată legată de o colaborare. Poate e ceva legat și de un cuplu din jurul tău. Mai vreau o carte. Și avem mesaje, da? Deci, în viitor poate să fie și o discuție interminabilă sau o discuție apăsătoare legată de ideea de relație, legată de ideea de colaborare, legată de partea poate materială. Poate are legătură și cu ideea de încredere. Ce nu știi tu? 3 de spade. Poate tu nu știi că cineva aici e cu inima frântă. Poate să fie și o persoană care se simte dezamăgită. Poate să fie și cineva care este într-o perioadă complicată. Parcă persoana asta suferă. Gânditorul și femeia. Uite, dacă ești femeie, poate e cineva aici în jurul tău care se gândește că tu suferi sau se gândește foarte mult la suferința ta. Pe de altă parte, mai văd pe cineva care e foarte supărat, poate în legătură cu tine. Pentru alții mai poate să însemne și un cuplu, da? Văd o femeie și mai văd și un bărbat care fie lucrează cu actele, fie este o persoană care lucrează la stat, poate să fie și o persoană care are o muncă intelectuală. Ce nu știi tu? Speranța și o bucurie neașteptată. Ei, cineva aici în jurul tău care e trist sau tristă în legătură cu o veste pe care a primit-o și care are legătură fie cu banii, fie cu o călătorie îndepărtată. Cineva care are o speranță foarte mare.
Hai să vedem ce spune și tarotul meu, da? Cu treiul ăsta de spade, că e clar aici că sunt niște personaje supărate. Oh. Dragoste sinceră, bucurie mare. Veste bună, gelozie, piedici și prieten sincer. Poate are legătură cu o persoană sufletistă, o persoană cu sufletul mare, care, uite, primește o veste bună, doar că e cu gelozie, cu piedici. Și poate are legătură și cu un prieten sau cu o altă persoană. Hai să vedem ce nu știi tu. Avem așa, casă străină, lacrimi și bani puțini și supărare. Deci poate e cineva care are o problemă. O persoană dezamăgită, tristă. Și avem, te dorește cineva, veste onorabilă. Poate e cineva din jurul tău care, pe de o parte, a primit o veste mai puțin plăcută, pe de altă parte, vestea asta îi aduce și bucurie și eliberare. Pe neașteptate, 6 de cupe, pe neașteptate văd aici o legătură cu un suflet pereche, cu o persoană mai tânără, tot pe neașteptate poate să însemne și o legătură foarte puternică pe care o ai cu trecutul. Deci poate cineva din trecutul tău care vrea să revină în viața ta. Hai să vedem despre ce e vorba cu 6 de cupe. Avem văduva și preotul. Uite, poate să însemne și o bucurie pe care o ai la o zi mare, la o zi sfântă, sau o veste bună pe care o primești în legătură cu o zi mare, o zi sfântă. Și avem hoțul. Poate e cineva care repetă ceva ce a făcut, cineva se sustrage. Pe neașteptate avem așa, bucurie de departe, pierdere, pagubă și surpriză. Persoana aici bucuroasă, cu sufletul mare, dar și cineva care are parte de o pierdere, da? De o pagubă. Avem bani mulți, realizarea dorințelor și companie plăcută. Poate cineva care vine de la drum lung, da? Și care are parte de o pierdere, de o pagubă, da? Dar totuși văd aici o veste bună pentru tine. Fie legată de bani, fie are legătură cu cineva care își îndeplinește o dorință. Da? Ce o să te mire? 3 de cupe. O bucurie mică, o petrecere, poate o întâlnire cu o prietenă, o întâlnire cu niște oameni dragi. 3 de cupe. Drumul, fidelitatea și judecata. Poate o să te surprindă o veste care are legătură cu un prieten de la drum și tot vestea asta poate avea legătură și cu o decizie, fie a persoanei respective, fie are legătură cu actele sau chiar cu o decizie juridică. O persoană cu uniformă avem aici. O haină de stat. Și uite, avem noroc și bani. Deci eu cred aici că
E vorba de un noroc foarte mare pe care îl ai, fix atunci când te aștepți mai puțin. E ceva care îți aduce o bucurie, îți aduce liniște. Ia să vedem noi. Ce o să te mire? Bun, avem așa. Bărbat în vârstă, persoană vicleană, veste rea. Deci ce o să te mire aici este o veste pe care o primești. Poate în legătură cu o persoană mai matură, poate cineva care are niște probleme. Mai vreau o carte. Și avem așa, cununie, relație, vei reuși ce gândești și ceartă. Poate are legătură cu ideea de relație, cu ideea de colaborare pentru unii dintre voi. Dar poate să fie și cineva care îți dă o veste în legătură cu o persoană vicleană. Vestea asta poate să agite puțin spiritele. Uite, mi-a ieșit și conflictul. Doar că în final lucrurile sunt bune pentru tine. Că uite, avem aici un bărbat tânăr și o întâlnire. E poate cineva care te invită undeva. Și care îți povestește și despre niște probleme pe care le are. Hai să vedem ce zice oracolul în situația asta. Ok. Și avem așa, distanță, călătorie, înțelepciune, luptă, supraviețuire, rechini, putere și pace. Deci cineva aici care cred eu că luptă pentru pace, pentru liniște. Și uite, a mai ieșit o carte care, uite, înseamnă că o persoană aici, nu știu, este teamă acestui om. Este teamă de ceva. Mai vreau o carte. Avem supărare, femeie, romantism, dulcegării. Eu cred că are legătură cu o veste pe care o aștepți de mult timp. Și are legătură cu o luptă, cu o situație agitată, complicată. Și vestea asta poate are legătură cu o femeie. Poate e o femeie matură. Poate e vorba de o persoană mai temătoare din fire. Dar uite, sunt niște vești bune. Și este adevărat că situația aceasta se poate mișca lent, da? Însă cumva e în favoarea ta. Și avem aici schimbare, puritate, noroc, bani. Sarcină, sănătate, libertate, acțiune. Și avem bărbat sau bani. Pentru unii mai simt eu o problemă personală destul de ciudată, din care parcă ieșiți printr-o propunere care vi se face din punct de vedere profesional. Distanță, călătorie avem aici. Și poate are legătură și cu o veste care ține de un drum sau de o schimbare. Hai să vedem ce zice și oracolul meu în situația asta. Și avem așa. Viitor îndepărtat, sincer, deci cineva care e sincer în legătură cu un viitor îndepărtat. Gelozie în spatele tău. Maturitate, muncă, zodia Capricorn. Culoarea roz, scrisoare, mesaj. Anotimpul de iarnă cu mesajul puritate. Asteroidul Chiron cu mesajul vindecare.
Sau poate să însemne și rană. Deci poate e cineva care e sincer în legătură cu o rană pe care o are, în legătură cu o problemă. Inițiala E cu mesajul emoții. Cifra 5, acum. Elementul aer cu mesajul noutăți plăcute. Culoarea maro, elementul lemn. Apoi avem anotimpul de toamnă, femeie în vârstă. Bun. Eu tot aici cred că cineva îți poate propune un proiect sau te poate invita. E o propunere aici care ține de un termen lung. E o discuție sinceră. Da? Și ce văd eu e că e ceva ce se întâmplă foarte rapid. Cumva nu durează mult această situație. Am întrebat ce o să te mire, sunt curioasă. Și avem diferit, cifra 9, 11, dreptate, ok, deci poate să fie o veste care ține de o decizie, de niște acte, o veste care ține de zona juridică. Decembrie, da, numărul 12, zodia Săgetător, zodia Capricorn, cu mesajul bani mulți. Inițiala F, cu mesajul fermecat, vrăjit. Informații, cifra 3. Și ce o să te mire? Luna august, cifra 8, zodia Leu, zodia Fecioară, ești lăudat, onorat. Da? Deci poate o să te surprindă aici o veste pe care o primești și care îți aduce foarte multă energie sau îți aduce foarte multe lucruri bune. Sunt niște informații care cumva vin într-un moment de magic, aș zice eu. Da? Poate e un moment special pentru sufletul tău în acea perioadă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.